Salutare tuturor! Astăzi sunteți pe canalul lui Reminozaur, care joacă Stumble Guys pentru prima dată pe laptop, pentru că el a jucat mereu Stumble Guys pe telefon, dar n-a făcut serii că nu putea și acum joacă pe laptop, dar o să începem o serie. Da, și să nu uitați să dați like și subscribe. Dacă dați like și subscribe și strângem 10.000 de like-uri la acest episod, o să facem și partea a 4-a. Știu, asta e de fapt partea a 3-a, pentru că mai avem 2 videoclipuri salvate și deci asta este partea a 3-a. Acum o să eu și cu Leneșul PC o să ne jucăm un match de Stumble Guys împreună. Salutare, Leneșu aici, sunt tata lui Leneșu PC și provocarea de astăzi este Stumble Guys PC versus telefon. Hai să vedem ce jucăm. Deci vom juca normal game sau custom game. O să dăm un match pe numai noi doi singuri, pe ăla lasers. Jucăm un laser, după care intrăm și jucăm un normal game. Da. Jucăm și versus de alți utilizatori. Da. Să vedem care se descurcă mai bine. Bun, da, și numele noastre adevărate nu sunt Leneșu și Leneșu PC. Dar Avem acolo un cod. Deci codul este 7585578. Și nu încercați să băgați codul acum, pentru că voi o să vedeți videoclipul după ce noi am jucat toate astea, pentru că m-am gândit și eu să fac asta, dar apoi mi-am dat seama că eu văd videoclipul abia după câteva zile și din astea, deci n-aveți cum să încercați să intrați cu noi în match, pentru că voi vedeți videoclipul după ce noi ne jucăm, înțelegeți? Salutare și prietenilor noștri care joacă Stumble Guys, știu ei cine sunt. Și salutare youtuberilor care sunt youtuberi. Știi tu cine ești? Știi tu? Să începem cu laser. Mamă, cum era să mă lovesc de laserul ăla din prima, băiatule? Nu o să înjur, dar o să folosesc expresii de youtuberi. Noi suntem youtuberi care vorbesc cel mai corect și cel mai frumos. Da. Pentru că ne dorim să promovăm un limbaj cât mai corect și cât mai de capul meu, ai de capul meu. Și asta nu e o jurătură, ai de capul meu. Ar trebui să spui vai de capul meu. Ok, o să spun vai de capul meu. De acum, mama, deja începe să fie mai greu și nu știi cât de greu e și pe laptop. Nu, se pare că am căzut în cerneala asta verde. Am calificat în ultimul moment, urma să fiu și eu tăiat de laser. Wow. Leneșu pe mobil câștigă prima rundă. Nu, Leneșu pe mobil. Bun, deci acum haideți. Dacă dorești încercăm un party. Încercăm un normal game. Numai puțin că se pare că pe mobil primim mai multe reclame decât pe PC. Da, și pentru că la tatăl meu era o reclamă cu fotbal, cu cine susțineți? Argentina sau Franța? Că era acolo o reclamă. Argentina versus... Să ne scrieți în coment care este echipa voastră de fotbal preferată. Avea Argentina. Poate fi și o țară, dar poate fi și o echipă, cum ar fi Barcelona sau... Avea Argentina. Să vedem acum o rundă normală alături de alți jucători și să le dăm din nou acel sfat pentru noi jucători de Stumble Guys. Da, deci dacă sunteți noi și n-ați văzut cele 2 videoclipuri trecute, să vă jucați dimineața, pentru că dimineața sunt cei mai noob jucători din Stumble Guys, ați înțeles? Și nu știu de ce pe mine mă bagă tot timpul pe ultimul rând. Să-mi spună cineva de ce pe mine mă pune pe ultimul rând mereu. Că pe Leneșul, nu știu dacă l-a pus pe ultimul rând. Leneșul era pe ultimul rând, dar de data asta vedem că avem un jucător bun printre noi, pentru că îl vedem că face mult slide pe aceste lemne. Întotdeauna cei care slide pe lemne sunt jucători destul de pro. Este deci ok. Leneșul trece de al doilea lemn acum. Merge destul de bine. L-am găsit pe Leneșul, deci dacă îl vedeți pe Leneșul, scrieți în
Dar dacă îl vedeți pe lănășul, dați acum like. Iar dacă nu îl vedeați, să dați subscribe. Lănășul a făcut o mare greșeală aici acum, dar se califică destul de Și acum ușor. până se califică oamenii, o să mănânc niște curtoane. Și vedem cum se pot urmări alți oameni. D sau A, pardon. După cum vedeți, la această oră sunt jucători mai slabi. Deci cine dorește să obțină experiență în Stumble Guys, să joace în prima parte a zilei. Acum este ora 1 după masa. În mod normal copiii sunt la școală, să zicem că astăzi este o zi liberă. Pentru că ăștia, Dacă sunteți bolnavi și stați acasă și vreți să deveniți mai bun la Stumble Guys, acum este o dar oră astăzi bună. doar că nu este weekend și luni și marți. Deci, iupi, copii! Distrați-vă cât mai puteți. Să ne lăsați în coment dacă vă place la școală și care este materia voastră preferată. Religie. Reminozaur îi place religia. Până acum. A, dar și nu mă cheamă nici Reminozaur, dar nu vrea să-mi spună numele meu real. Uite aici cum ne-am blocat toți. Este foarte tare cum ne-am blocat. Bun, am scăpat. Și Emotul mai. de 1. Deci avem aici niște luptători profesioniști de Stumble Guys. Firar like-uitori. Gata și... Uite-l pe Lenin PC este printre primii, bravo lui. Și vă readuc aminte să dați like și subscribe. Dacă sunteți mai pe aici. Grav am suferit. Și eu se pare că m-am calificat. Wow, chiar al doilea. Bine, trebuie menționat Cu aici. calificare șmecheră. Deci, vreau să spuneți? Vreau să spun că este important de menționat că Leneșul PC, adică cel mic, Reminozaur, are mai multă experiență decât Leneșul normal. Deci este mai bun la Stumble Guys oricum. Da. Leneșul pe mobil este un pic mai noob. Hai să urmărim pe cineva. Da. Cum urmărim? S-a terminat. Bun. Era Esaudo. Dar am ajuns în finală. A. Acum vom vedea. Depinde și de hartă. Da. Poate fac quiz dacă pică bloc, deci sau laser. Laser! Laser. Bun, care erau șansele să pice fix Succes laser? tuturor, că la trecută eu am câștigat la laser, așa că am și eu șansele mele. Să ne lăsați în coment care este mapa voastră favorită din Stumble Guys. A mea este Humble Stumble. Da. Și a mea este block și laser. Și să nu uitați, dacă vă plac deci- videourile de Dinozaur, dați un like și un subscribe. Va Și un posta clopoțel. și un clopoțel, veți vedea imediat butoanele pe ecran. Ia uite, Chiar în colțul de jos, din stânga mea. chiar acum se văd butoanele, le-am editat noi. Ping. Așa. Reminozaur este canalul, postăm videouri cu gaming. Și Doamne, deci că va muri la faza aia. și eu. Hai să mănânc niște curtoane. Nu de-am fost. O să mănânc niște curtoane. Încheiem acest video cu aceste două jocuri, da? Și vom continua după ce... Da. Felicitări acestui player, după cum am spus, după masă A, este da. mai ușor. Și curtoanele se numesc Hop Berries. Se numesc Soup Pearls. Sunt perle de supă. Oamenii nu le văd. Sunt de la Lidl. Perle de supă. Crutoane în formă rotundă. care se Dacă pun în sunteți supă. la grădinița Minimodus, ați mai văzut din acestea. Pentru că ni le dat tot timpul la masă. Îmi aduc aminte de grădiniță, dar eu sunt acum la școală, dar mi aduc aminte de ele. Și cu aceasta se încheie primul nostru videoclip. Vă mulțumim. Like și subscribe și ne vedem la următorul. Ciao, ciao!